Știați că în Dobrogea există o gară istorică în care poți să aștepți trenul citind Dune? Nu e o glumă. La începutul secolului 20, la Murfatlar sau Basarabi, a fost construit un ansamblu arhitectonic care și astăzi impresionează. Gara și turnul de apă. Clădiri incluse în lista monumentelor istorice, martori ai unei epoci în care infrastructura nu însemna doar utilitate. Gara din Murfatlar este una dintre cele mai specifice construcții feroviare realizate în stilul promovat în perioada regelui Carol I. Cărămidă roșie aparentă, arcade semicirculare la parter, frontoane frânte la etaj, două corpuri simetrice cu etaj, unite de un corp central. Partea superioară, cu formă triunghiulară, acoperă spațiile administrative, iar în mijloc găsești ceea ce cândva era inima gării, sala de așteptare și casele de bilete. Și aici este surpriza. În sala de așteptare există o bibliotecă. Da, ai auzit bine. O bibliotecă reală, amenajată, cu volume românești și beletristică. Noi am găsit acolo Dune, de Frank Herbert, un roman despre lumi îndepărtate, citit într-o gară din Dobrogea. Un detaliu aproape poetic. Un loc în care timpul pare că stă pe loc, dar în același timp se degradează. Gara din Murfatlar nu a fost niciodată un punct oarecare. Era unul dintre cele mai importante noduri de pe traseul Constanța-Cernavodă. O cale ferată construită între 1857 și 1860 de ingineri britanici. Una dintre primele de pe teritoriul Imperiului Otoman și a doua ca vechime de pe teritoriul României de astăzi. Linia care lega Marea Neagră de Dunăre. Comerț, strategie, dezvoltare. Și lângă această gară mai există ceva. Turnul de apă, un element unic de arhitectură industrială în Dobrogea, construit tot din cărămidă roșie, cu rol esențial, alimentarea locomotivelor cu aburi. Fără el, trenurile nu ar fi putut funcționa pe această rută. Era infrastructură critică, nu decor. Astăzi? Astăzi, turnul de apă se află în curtea unei case. Da, în curtea unei case. Nu într-un circuit turistic, nu protejat, nu valorificat, ci lăsat în paragină. Și aici vine partea absurdă. La câțiva metri distanță se află un punct de informare turistică. Punctele și centrele de informare turistică au apărut și s-au dezvoltat în România mai ales după 2007. Teoretic, pentru promovare, pentru organizare, pentru vizibilitate, pentru a arăta turiștilor ce avem. Dar ce promovăm de fapt? Un monument istoric abandonat în curtea cuiva? Un turn unic în Dobrogea ignorat? O gară care încă respiră istorie, dar pe care o lăsăm să se stingă încet? Este contrastul perfect românesc. Pe de o parte, patrimoniu real, arhitectura autentică, istorie care poate spune povești. Pe de altă parte, indiferență. Și poate cel mai trist lucru nu este că aceste locuri există așa, ci că trecem pe lângă ele fără să le mai vedem. Tu ai fost la Murfatlar? Ai știut de gara asta sau de turnul de apă? Din Murfatlar? Scrie în comentarii.